Deschidem Cartea Sfântă Evanghelia după Luca, capitolul 16, și vom citi versetul 13. Luca 16 cu 13. Nici o slugă nu poate sluji la doi stăpâni, că sau va rupe unul și va iubi pe celălalt, sau va ține numai la unul și va nesocoti pe celălalt. Nu puteți sluji lui Dumnezeu și lui Mamona. Amin. Reașezați-vă, vă rog. Consider că întotdeauna este potrivit mai întâi de toate să-L slăvim pe Dumnezeu. Lui se cuvine slava pe deplin pentru vecii vecilor. Noi oamenii n-avem drept să ne mândrim nici dacă avem ceva în noi, că purtăm comoara în vase de lut. Și vasele de lut, dacă se umflă, crapă. Dar Dumnezeu poate să poarte slava și asta pentru vecii vecilor. De altfel, noi în fond n-avem cu ce ne mândri. El ne-a creat, a Lui suntem, în biserică suntem primiți prin har. Dacă avem vreun dar, este tot meritul lui Dumnezeu. Zice Pavel, chiar dacă noi sădim, chiar dacă udăm, numai Dumnezeu poate să facă să crească. Numele Lui să fie binecuvântat. Cât despre dumneavoastră, pe toți, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Cu ce? Să lăsăm pe El să decidă, cerem noi? Să țină Dumnezeu cont și de dorințele noastre, dar să completeze după bogăția sa în slavă. Dragii mei, vă îndemn să ne cercetăm în lumina cuvintelor rostite de Domnul Iisus Hristos. O afirmație, am spune categorică, nici o slugă nu poate sluji la doi stăpâni. Primul adevăr care vreau să ne-l reiterăm, noi suntem slugi, adică nu putem să trăim fără să depindem de un stăpân. Dacă cineva crede că el pentru sine este Dumnezeu și nu depinde de nimeni și nu face voia nimănui, se înșeală. Să vă dau un exemplu din Scripturi. În cartea a doua Împăraților este prezentat rechizitoriu regatului de nord atunci când au fost nimiciți și îndepărtați de la fața Domnului. Capul de acuzare numărul 1 a fost idolatria. Citesc de la versetul 7. Deci robia s-a întâmplat, pedeapsa Domnului, pentru că au păcătuit împotriva Domnului care i-a scos din Egipt. Și știți ce le-a spus când le-a scos? I-a adunat la Sinai și le-a spus, eu sunt Domnul, alți dumnezei să n-aveți. Dar ei s-au închinat la alți dumnezei. Și scrie în continuare de la versetul 24... Asta a fost politica împăraților Asiriei, i-a deportat și în zonele depopulate de mutarea evreilor a adus alte popoare. Dar interesant. Scrie de la versetul 29, neamurile și-au făcut fiecare dumnezeii săi. În cetățile pe care le locuiau, oamenii din Babilon au făcut și enumeră fiecare cu zeitatea sa. Dar de ce n-au putut să plece fără Dumnezeu de acasă? Adică vieții evrei au fost scoși că se închinau la diversi zei, ceilalți deportați și ei pedepsiți la rândul lor, așa rob cum au fost fiecare, ca beata Rahela și-a cărat idolii după el. Că nu există om care să nu se închine, care să nu slujească și el cuiva. Scrie aici în continuare că niște lei ieșeau din păduri, probabil era populație mai puțină și au început să-i decimeze. S-au mulțit animalele sălbatice de la trupurile moarte rămase în urma războiului. Și atunci au zis, ce ai de făcut? Hai să învățăm să slujim și dumnezeilor locului. Dar n-aveau alternativa să nu slujească niciunui Dumnezeu. Repet, să nu creadă cineva că el se poate exclude din ecuația aceasta. Așa am fost creați. Adică trebuie ceva să-ți placă,
ceva să iubești, ceva la ce să ții, ceva ce să adori. Așa suntem noi oamenii. Un al doilea adevăr, care rezultă din spusele Domnului Luca 16, versetul 13. Nimeni nu poate sluji la doi stăpâni. Nu sunt numai doi stăpâni. Unul este adevărat, unul este fals, dar până un alt e stăpân. Scrie în Ioan 14, sunt tot cuvintele Domnului, de la versetul 30. Vine stăpânitorul lumii acesteia. Domnul l-a recunoscut deodată ca stăpânitor al lumii acesteia, a ordinii din lumea aceasta. Și el, când s-a prezentat în cazul ispitirii, a spus Domnului Iisus, îți dau ție stăpânirea acestei lumi, că mie mi-este dat. Diavolul nu se descurcă să administreze singur. Scrie în Apocalipsa 13 că i-a dat fiare, o stăpânire, balaurul, cu capete, cu coarne, fiara și ea la rândul ei cu capete și cu coarne. E stăpânirea acestei lumi, scrie de asemenea în Efeseni, capitolul 2, cred cuvânt cunoscut, citesc de la versetul 2, după mersul lumii acesteia, după domnul puterii văzduhului. Sunt domnii, ierarhii, demonice, care s-au asociat cu diavolul, răzvrătirea lui, dar satana, cum îl numim noi, este șeful lor, este stăpânitor. Dar e mai frumos ce scrie, vă citesc din 1 Timotei, capitolul 6, cum e numit celălalt stăpân. Versetul 15. Arătarea Domnului va fi făcută la vremea ei de fericitul și singurul stăpânitor, împăratul împăraților și domnul domnilor. De fapt, acesta e singurul stăpânitor în sensul că el a fost și el rămâne. Și atât de frumos scrie în cartea Daniel, aici unde e vorba despre fiarele acelea care au stăpânire până la o vreme, citesc din Daniel capitolul 7, cuvinte profețite în acest context, de la versetul 14. I s-a dat stăpânire slabă și putere împărătească. Stăpânirea lui este o stăpânire veșnică, nu va trece nici de cum și împărăția lui nu va fi nimicită niciodată. Și ce-i frumos, scrie de la versetul 18 de asemenea, dar sfinții celui preanalt vor primi împărăția și vor stăpâni împărăția în veci, din veșnicie în veșnicie. Dacă ar fi să întreb așa la o primă privire, la cine vreți să slujiți? La cel care are puține zile de stăpânit sau la cel care va stăpâni pentru vecii vecilor? Doar n-o fi cineva atât de nepriceput să vrea să fie ministru într-un guvern demisionar, nu? Așa, până mâine dimineață. Sfinții vor primi împărăția și singurul stăpânitor va rămâne, binecuvântat să-i fie numele Creatorul, Dumnezeul cel mare și minunat, care merită să fie slăvit. În cer este lăudat în permanență, o de-a-mi face și noi cu bucurie și în toată vremea. Avem pentru ce să-L lăudăm. Dragii mei, dacă noi nu putem fără stăpân și suntem slugi, asta e realitatea. Dacă stăpâni sunt numai doi, un al treilea adevăr, nu putem sluji la amândoi de slujit. Slujim, doar ei sunt, nu putem sluji la amândoi. Dar interesant. Asta a spus-o Dumnezeu, că nu putem sluji la amândoi, adică acesta e principiul Lui. V-ați întrebat vreodată dacă și diavolul gândește la fel? Cel puțin în prima fază, diavolul acceptă un dualism, așa, o coabitare, un sincretism. Am amintit adineaori despre cei din regatul de nord, mă întorc la 2 Împărați, capitolul 17, și scrie aici, că după ce lei aceia din zonă îi atacau, au chemat un preot să învețe cum să slujească regiunii.
Și scrie de la 33, astfel se închinau Domnului, dar slujeau în același timp și dumnezeilor lor. Este următor, 34, până în ziua de azi și urmează obiceiul de la început, nu se închină Domnului, nu se țin de legile lui, nici de legile și poruncile Domnului Iacov. Cum adică scrie că slujeau și, dar în același timp nu slujeau? Adică Dumnezeu n-accepta slujirea lor dualistă. Dar ei, de fapt, în practică, așa erau. Se închinau și la Jehova, se închinau și la ăștia pomeniți aici, Sucot, Benet, Nergal, Ashima, așa mai departe. De exemplu, spun misionare care merg în India, și nu e o problemă să-L pui pe Iisus lângă cei 330 de milioane de zei câți au ei. În cape, nu? Că n-are pătrățică mare fiecare dacă s-a atâția. Dacă îmi spui că Iisus este singurul, asta îi scandalizează pe toți hindușii. Nu se poate. Dragii mei, aici este o mare problemă. Diavolul, repet, până într-o fază, că la urma urmei are și el gelozia lui. Are probe finale, ca în Valea Dura. Ia să văd cineva, nu mi se închină. Nu l-ar fi deranjat pe diavolul dacă cei trei se închinau mai departe cu Daniel, dar să se închine și acolo. În final sunt limite în care vrea să se dea proba. Dar cel puțin în perioada de libertate este mulțumit și hai să fim concreți. Văd că aici majoritatea sunt tineri. Așa e că puteți să slujiți aici la biserică și după aceea să adunați câțiva, să vizualizați un film sau să vă puneți pe glume, să râdeți, să batjocoriți. Se poate sau nu se poate? Se prea poate, nu? Se poate să venim mai slujim și mâine, să zic, dacă e zi de piață, să înșelăm și să ne încurcăm cu mamona. Se poate sau nu se poate? Se spune că o beată soră avea un sos ceva de genul ăsta, bun predicator, dar nu știu, rău sau afacerist, ceva așa. Și când îl anunțau frații să predice, ea parcă îi venea așa involuntar să întrebe, oare are curaj să ducă? Când îl vedea la amvon ce frumos predică, zicea, măi, de nu te-ai mai dat jos. Că dacă ai stat tot acolo, n-ai striga, n-ai minți. Da. Problema apare datorită faptului că între cei doi stăpâni este un contrast total. Cei înălțat în lume, zice acolo în Luca 16, urăciune la Dumnezeu și invers. Diavolul oferă un anumit sistem de gândire și de practici păcătoase. Dumnezeu are altă ordine a lucrurilor, alte plăceri. De aceea ne izbim de imposibilitatea slujirii la doi stăpâni, pentru că scrie aici foarte clar, ajungi în postura să urăști pe unul, să iubești pe celălalt. Să ții numai la unul și să ne socotești pe celălalt. Sau, hai să iau un alt exemplu. Stimate surori, să nu spun surori, să nu vă jignesc. Dar vorbim de ce se întâmplă aici în lumea asta. Se poate trăi și cu bărbați și cu amantă? Se poate, din nefericire. Dar care din ăștia doi e mulțumit? Amantul poate, bărbatul niciodată nu. Cam așa e cu Dumnezeu și cu diavolul. Dumnezeu e sos legitim. El niciodată mulțumit nu o să fie. Să aibă soție și un amant. Amantul poate că mai scapă de obligații, mai sponsorizează și bărbatul, nu-i totul pe cheltuiala lui. Dumneavoastră ca și femei, pun altfel problema. Ați fi mulțumite soțul să vă spună, dragă, eu câștig 5.000 de euro în România, nu oricine aduce banii ăștia acasă. Da, eu am o colegă, mi-a fost pe suflet, am rămas prieten.
fost colegi de bancă, m-a ajutat în școală. Eu de regulă o parte din banii dau și ei, câteodată așa, la 5 ani mă duc cu ea în concediu, în excursie, nu cu tine. Care e nemulțumirea ta? Când aduce toți banii acasă, nu? Sau nemulțumirea e mai mare, nu că nu sunt suficient bani, ci pentru că are pe o altă. Atunci spuneți-mi, vă rog, dacă noi avem ca oameni pretenția asta, socotim legitimă, naturală, și asta nu înseamnă să fii gelos ca să nu te împaci cu astea. Dar Dumnezeu, care s-a declarat pe față că-i gelos. Și nu-i vorba numai de un amant, cum dădeam exemplul ăsta improvizat. E vorba că între Dumnezeu și diavolul este un război, nu ce a fost așa între americani și ruși sau alții, nu știu eu ce alt război. Este un război cosmic care are de-a face cu veșnicia, cu un sistem întreg de gândire, de viață, de moarte. Nu se poate să slujim la doi stăpâni. Sunteți de acord cu mine în ce a spus până aici? Că noi nu putem să nu slujim, că stăpâni sunt numai doi și că nu se poate să slujim la amândoi. Diavolul acceptă oarecum, oarecât, dar Dumnezeu sub nicio formă. Încheie ideea asta cu ce scrie în Iacov, capitolul 4, vă citesc de la versetul 4. Suflete prea curvare, vorbim de lumea spirituală aici, în relații. Nu știi că prietenia lumii, adică ce e aici lumea, toată oferta diavolului, este vrăjmășie cu Dumnezeu, așa că cine vrea să fie prieten cu lumea, se face vrăjmaș cu Dumnezeu. Credeți că degeaba vorbește Scriptura, Duhul pe care l-a pus Dumnezeu să locuiască în noi, ne vrea cu gelozie pentru sine. Și tot aici scrie versetul 8, curățiți-vă inima, oameni cu inima împărțită. Și am reținut, chiar mi-am notat aici, la sfârșitul Bibliei, pe o foaie, câteva așa din versurile ce le-ați spus voi, după declarațiile care le-ați făcut Domnului în seara asta, vă dați trup și suflet Domnului. Numai că scrie undeva în Biblie, vă amintiți unde? Dacă iubește cineva pe Dumnezeu, este cunoscut de Dumnezeu. Un frate fredonant într-o zi cântarea, cu tine mă laud mereu, cu tine, Iisus. Și Duhul care l-a pus Dumnezeu în noi și ne vrea cu gelozie pentru sine, îi spune, auzi, e ora două de dimineață, te-ai lăudat până acum? În pauza de masă ce ai vorbit? Și-o zi, Doamne, rușine mi-a fost. Și aș vrea să luăm doar două domenii, să ne verificăm cui slujim și ce bucurie oferim stăpânilor noștri, că și ei la rândul lor ne vor recompensa ca atare. Luăm mai întâi cele scrise în text, finalul versetul 13. Nu puteți sluji lui Dumnezeu și lui Mamona. Ce este Mamona? Scrie aici într-o notă, care de-a face cu lucrurile materiale, cu averea, cu economia. Adică, nu se poate să fii dedicat slujirii sfinte și în același timp să fii pasionat și de lumea materială. Să nu fiu înțeles greșit, nu e vorba să nu muncești. Vorbim de pasiuni, de ceea ce te atrage, de ceea ce te încântă, de idealurile care le ai. Că una este să muncești la gândul că ai nevoie de o casă și ai nevoie de bani pentru întreținerea familiei, dar asta să nu-ți creeze satisfacții sufletești ca la bogatul acela din pildă, căruia atunci când i-a rodit țarina, ce a zis? Suflete! Ai multe bunătăți strânse pentru mulți ani, mănâncă, bea, veselește-te. Ce a spus Domnul acolo? Păi viața nu stă în belșugul avuției. Adică împlinirea nu vine de aici, dar unii cred că pe aici este izvorul vieții. Și asta poate să ofere satisfacție. Spune Scriptura în Petru și noi ne cercetăm. Citesc 1 Petru, capitolul 2, de la versetul 5. Voi sunteți o preoție sfântă, chemați să aduceți jertfe duhovnicești, versetul 9, voi sunteți o seminție aleasă. Care a fost seminția aceea aleasă? Leviții, nu?
o preoție împărătească, un neam sfânt, un popor pe care Dumnezeu și l-a câștigat să fie al lui ca să vestiți puterile minunate a celui ce va chema din întrumire la lumina sa minunată. Vă citesc acum din Deuteronom, capitolul 9, ca să știm ce înseamnă seminția aceea sfântă. Scuzați, din 10, de la versetul 8. În vremea aceea, Domnul a despărțit seminția lui Levi și le-a poruncit să ducă chivotul legământului Domnului, să stea înaintea Domnului ca să-i slujească. Nu puteți sluji. Să binecuvânteze poporul Domnului, lucru care l-a făcut până în ziua de azi. De aceea Levi n-are nici parte de moșie, nici moștenire cu frații lui. Domnul este moștenirea lui, cum i-a spus Domnul Dumnezeul tău. Adică, asta nu înseamnă că leviții n-aveau case, le-a dat cetăți, 48 la număr, împărțite în toate semințiile. Dar acele au fost numai pentru subzistență. Îndatorirea, îndelednicirea lor era legată de cortul Domnului. Dumneavoastră, dacă e vorba să alegeți, ce doriți, un ban în plus sau o slujbă în plus? Mă refer la un program spiritual. Ce alegeți, să veniți la adunare sau să vă mai dea afară o porție în plus? Ce vă place? Să mai vă angajați încă la onorar suplimentar la muncă sau să vă duceți undeva în misiune, să vă ocupați de un sat în jurul Clujului? Veți vedea că nu puteți sluji lui Dumnezeu și lui Mamona. Intră undeva într-un conflict. Ești conștient că pierzi niște bani. Am cunoscut un tânăr bun cântăreț. Peste ani, când am mai trecut acolo, am întrebat unde este. Aici e membru, dar nu prea vine la adunare. Dar de ce? Are afacere. Și bun, dar nu ajunge timp peste săptămână să-și ducă afacere. Dar zice că în timpul cât e la slujbă, dar dacă îl sună cineva și pierde un client. Posibil să pierde. Dar tocmai asta e tema noastră. Nu poți! Să fii concentrat, pasionat și la una și la altă. De-a lungul istoriei bisericii s-au împărțit oamenii între cler și laici. Știți ce înseamnă cler? Cei ce slujesc. Laici, cei slujiți. Nu-i biblic. În Biblie găsim că toate mădularele trebuie să fie implicate într-o slujbă. Nu sunt toți predicatori, dar în a-L vesti pe Domnul de la om la om, în a cânta, în a te implica într-o lucrare sau alta, este o chemare absolut pentru toți. Și se întâmplă uneori să avem de-a face cu tineri, băieți, fete, chiar dacă sunteți aici studenți, să vă încânte mai mult aici, cercetați-vă, slujirea care o puteți să faceți aici, prin Biserica Betel sau vreo altă misiune, printr-un grup, decât însăși școala voastră. Asta nu înseamnă să nu vă luați examenele cu brio. Dar să vă doriți să fiți pasionați mai mult de slujirea sfântă. Vor fi situații în care, evident, poate trebuie să rămâneți să învățați. Dar dacă pentru voi e mai mare pasiune numai să învățați, numai să faceți bani, să vă propuneți o carieră specială și nu vă interesează chemarea care o aveți, dacă are Dumnezeu ceva să vă dea de lucru, atunci asta e dovada cui slujiți. Și nu e ușoară proba asta. Vă rog, rețineți, nu pe toți vă privește ispita asta. Nu toți sunt afectați de mamona, alții sunt afectați de altceva, ajungem imediat. Să luăm cazul tânărului bogat. Ne oprim la textul din Marcu, capitolul 10. Bunul învățător, știți, discuția, moral, ireproșabil. Este 21. Iisus a uitat țintele și a zis, îți lipsește un lucru, du-te, vinde tot ce ai, dă la sărași și vei avea o comoară în cer. După unii comentatori ai Bibliei, probabil Domnul i-a cerut asta, fiindcă voia să aibă pentru el o chemare specială. Ca și pentru ceilalți ucenici care au zis, ei, noi am lăsat totul și ce au lăsat? Ce le oferea mamona? Holdă și casă și avere? Și au zis, te-am urmat.
Apoi vine ia crucea și urmează-mă. Mâhnit de aceste cuvinte, omul acesta a plecat întristat de tot, că ce avea multe, a puțin. Și Domnul a spus că cei ce se încred în avoții, nici măcar nu intră. Adică nu se poate sluji. Că nu-i vorba numai de timpul de care ai nevoie în slujire. Asta implică și alte aspecte. Cel lacom scrie în Proverbe, își turbură casa. Dacă tu iubești averea, tu ești ispitit când n-ai câștigat și ți-ai stricat buna dispoziție și nu mai ești bun pentru slujire. Ascultați-mă, în ce catastrofă îi duce mamona pe oameni. Vă citesc din 1 Timotei, capitolul 6. Și nu uitați că mai scrie și în altă parte a Scripturii că în vremea din urmă bogăția nu-i mare afacere, că vorba aceea se înțelegeau doi frați, unul a zis, măi, ce casă mare ai făcut, ălalt zice, da, și ție ți-ajunge, ci că și eu m-am gândit și la urmă ce rămâne din el, ci de la mine a fi o grămadă mai mare de cenușă. 1 Timotei 6, de la versetul 7, căci noi n-am adus nimic în lume. Cert asta. Și nici nu putem să luăm cu noi nimic din ea. Și asta e drept. Se spune că atunci când a fost înmormântat Alexandru Macedon, a lăsat 3 note pentru procesiune. Să fie dus pe umăr de cei mai renumiți medici ai vremii, și a întrebat consilierii de ce. Ca să le arăt neputința că nu m-au putut salva. 2. În drum spre cimitir să fie aruncate peste tot aur și metale prețioase, să știe toți că de peste tot le-am adunat, peste tot să împrăștie. Și 3. Să mă lase cu mâinile afară din sicriu, să știe că plec cu mâinile goale. Ei, el n-a făcut studiu ca noi. Cei ce vor să se îmbogățească, adică cei ce primesc sugestia satanei, puneți pasiunea în avere, în bani, investește. Cad. Ați reținut? Cad în ispit. Spunea Voltaire, când e vorba de bani, toți au aceeași religie. E puternică ispita asta. Și în multe pofte nesăbuite și vătămătoare. Că nu știu oamenii unde e destul și unde e de ajuns. De s-ar scula oameni cu câteva generații înainte și ar vedea cât avem și s-ar trezi numai așa în casele noastre la unii dintre noi, ar spune, ăsta e Palatul Regal. Dar noi acum ne concurăm mai departe și ne batem de parcă am trăit mai mult decât cei ce trăiau cu sutele de ani. Care cufundă pe oameni în prăpăt și pierzare. Căci iubirea de bani, asta e mamona. Când îți stă mintea acolo, când intri dispute pentru asta, când ești în stare să înșeli pentru asta, tu slujești cuiva. Este rădăcina tuturor relelor și unii care au umblat după ea au rătăcit de la credință și măcar de ajungeau bine săracii de ei. Și s-au străpuns singuri cu o mulțime de chinuri. Grozavă afacere, așa-i? Să te schinjui tu pe tine. Să-ți consumi energia, să-ți consumi timpul, la urmă să n-ai nici împlinire, nici satisfacție. O, de l-am lăsat pe diavolul cu marfa în soare. Și când ne cheamă, să ne facem că n-auzim. Să spunem, nu merită. Voi munci, dar așa, în condiții obișnuite, dacă Dumnezeu îmi va da, îi mulțumesc, la unul Dumnezeu îi dă mai puțin, la altul nici dacă se chinuie, nu-l lasă să aibă mai mult. Că au fost sfinți bogați în Biblie puțin, dar din aceia care știți ca Avram, când i-a zis primarul Sodomei, zice, auzi, socotez după regulile vremii, îmi dai prizoniere și tu rămâi cu prada de război. Și ce zice Avram? Auzi, nu trebuie nicio curea de la încălțăminte. Când a fost vorba cu Lot, au zis, ia ce vrei. Mamona la Avram acasă n-avea loc. N-avea scaunul să-i povestească, să stea de vorbă. Nu, l-a tăiat din start, să ne ajute Domnul și pe noi. Că mai sunt unii băieți, fete, vor să se căsătorească și îi spitește, băi, are ceva, a adunat ceva, acum nici să cheltuie tot așa, că își bate joc de sănătate, că nu suntem veșnic tineri. Dar nici numai așa, davai, davai, rabot, cum spuneau rușii, dă-i muncă.
Că nu suntem vorba cuiva scris pe mormânt la unul, știți cum sunt obiceiuri regionale, ci toată viața a trăit să muncească. Și un țăran a zis, asta era bun de scris la mine, i-am îngropat calul. Da. Dar Mamon așa îi chinuie pe oameni. Am vizitat Versailles cu palatele acelea, cât s-au murit până au pictat tavanele acelea. Gloria Franței. Unde-s Ludovici și toți ceilalți? I-a scos Napoleon din scenă, Revoluția franceză. Unde-s toți? Tot ce s-a construit până aici, ce soartă a avut? Babilonul lui Nebucadnețar, impozițiile acele mărite puse de Solomon, argintul era puțin spus second, în final s-a bucurat, zice în Eclesiastul 2, așa încep versetele, am făcut, mi-am zidit, am cumpărat și în final scrie versetul 17, mi-a murit toată munca ce se face sub soare. Mamona nu dă satisfacție. Că scrie în finalul capitolului 2 din cartea Eclesiastului, citesc cuvintele lui Solomon, versetul 25, cine poate să mănânce să se bucure fără el? Și tot el spunea că uneori e mai bine mai puțin, dar cu bucurie, Doamne ajută! Vă spun ceva, dacă nu o să slujiți lui Mamona, Dumnezeu vă asigură să nu vă lipsească nici pâinea, nici apa și să vă binecuvinteze. Slujiți Domnului și Domnul vă va răsplăti. Prea iubiților lui le dă pâinea altfel ca la ceilalți, fără stres, fără patim, fără robire, cu libertate, cu bucurie. Le stăpânește așa din treacă, se spune că s-a oprit un călător la o casă, era seară, mă lăsa să noptez aici și strigă gazda supărat. Ăsta nu-i hotel. Mă scuzați. Ia dumneavoastră casă, frumoasă casă, așa ca să-l câștige la dialog. Și da, cine a construit? Tată. Unde-i tată? S-a dus. Și dumneata când mor, că ai o vârstă, la cine o lași? La băiatul mai mare. Am vă să zic că tot hotelul numai nu primește pe o noapte, numai pe câțiva ani. Da, atâta tot. Cineva și-a scris pe casă. Te voi părăsi. Suntem în tranzit, dragii mei, pământul ia lui Dumnezeu. Bine a făcut el cu evreii că le-a spus, nu vi-l dau decât așa, câte 49 de ani, să știți că nu i-a fost. Vorba aceea că s-o certau doi evrei că e pământul meu, că e pământul meu. Și cum zice, final, a zis rabinul, voi să-i din pământul cei ce, a cui sunt? A cui? Și că nu, că ei amândoi sunt meu. Că noi suntem din pământ și o să vină încoace. Bine ce poetul român Nicolae Militaru, pământul e cu atare laturi pe om de toate poți să-l saturi. Dar n-ai avut nici când putere pe om să-l saturi de avere. Și atunci când vezi cât, oricât ai, averi păsta averi să-i dai, lui totul de ajuns noi sunt, îl saturi cu nițel pământ. Dumnezeu să ne dea înțelepciune. Și a doua probă, asta pentru că spunea Domnul, vă citesc din Marcu, capitolul 4, la sămânța aceea căzută între spini. De fapt, știți ce sunt cei căzuți între spini? Cei care încearcă să slujească la doi stăpâni. Și auziți ce înșală, 4 cu 18. Alții sunt cei înfățeșați prin sămânța căzută între spini. Aceștia sunt cei ce aud cuvântul. Ei sunt în temă cu cele sfinte. Dar năvălesc în ei înșelăciunea bogățiilor, frumos spune, nu că bogățiile, înșelăciunea bogăților, că e o înșelăciune toate astea. Și ce altă probă? Poftele altor lucruri. Cui slujiți? Lui Dumnezeu și vă place cuvântul Lui? Sau vă plac poftele altor lucruri? Probă. Psalmul 1. Ferice de omul care nu se duce, nu se oprește, nu se așează în tagma altor plăceri, ci își găsește plăcerea în legea Domnului. Stați că atunci nu era scrisă toată Biblia. Acum, întregit cuvântul. Și zi și noapte cugetă la legea Lui. Vă puteți imagina un om uitându-se la un film?
excludem, știu eu, că cineva are de studiat ceva, știu eu, tehnic, documentar. Vorbim de plăceri, de timpul liber acum, nu mai vorbim de muncă. De pasiuni extracurriculare. Vă puteți imagina un om care în timp ce vizionează un film, așa, din ăla cu seriale, la care deja a reușit să te capteze și deja unde ai actorii favoriți, că în timp ce vizionează filmul, la care parte din Scriptură ar putea cugeta mai bine atunci? Ce ar prinde mai pe temă să se plieze? Vă puteți imagina un stadion în febra unui jucător ajuns în careu de 16 metri, că atunci îi dă Dumnezeu o lumină din nu știu ce verset din Proverbe? Puteți imagina? Dar de ce zâmbiți? Pentru că nu se poate sluji la doi stăpâni, simplu, nu? Ne putem imagina o scenă de circ, undeva un teatru, știu eu, un amuzament sau un saie sfinsă sau o animație, ce este? Și în același timp să meditezi la Dumnezeu și la creație? Mă, ori îți sunt dragi ăstea, cum le spun eu, din handicapații ăștia din desene animate, ori te gândești la creația lui Dumnezeu. Nu mergi. Ce plăceri ai? Te identifică a cui desene îți plac? Când te uiți la creație, te încântă Dumnezeu. Dragii mei, Dumnezeu e mai frumos decât vi-l pot eu descrie. Mai minunat decât pot eu articula. Nu mi-ajunge pagina să vi-l desenez cât e de frumos. Nu-i suficientă mintea mea în exprimare. Cuvântul lui este atât de bogat, de interesat, zice în Psalmul 119, tot ce e desăvârșit are margini. Cuvântul tău n-are margini. Care dintre dumneavoastră v-a plictisit studiindu-l și a zis, mai vreau și altceva? Spune psalmistul, Psalmul 119, vă citesc versetul 97 sau cât e acolo. Cât de mult iubesc legea ta! Acest semnul exclamării. Care poate să-i spună asta, Domnule? Toată ziua mă gândesc la ea. Poate nu mă înțelegeți. Cei care nu vă plac Scripturile. De fapt, ce sunt Scripturile? Să gândești la Dumnezeu ca ființă. Să conceptualizezi împărăția Lui. Să meditezi la virtuțile, la atribuțiile Lui. Să intri în compania, în galeria sfinților, cum spun evrei, că ne-am apropiat de cetatea în sărbătoare, de zecile de mii, de sfinții făcuți de săvârșiți. Scriptura, când intri în contextul ei, detestă tot ceea ce ține de diavolul, de lume, și te introduce în lumea lui Dumnezeu. Găsești satisfacții cu zi, cu noapte. Este mereu și mereu interesantă, mereu proaspătă. Știți, spunea Domnul o pildă, cum îi cumpărăția, cine o găsește, își dă seama că e o comoară, de bucurie ei se duce și vinde tot. Dar de bucurie vinde și vinde tot. Da. Dragi tineri, poate pentru școală mai trebuie să lecturați ceva, sau cum spuneam, în domeniul tehnic, trebuie să citești. Dar eu v-am spus, vorbim de extracurricular, ce faci după aceea? Cu ce te destinzi? Te poți destinde cu o cântare inspirată din psalm sau tu fără un fotbal din ăla? Așa, cu rivalitate, nu te poți destinde. Ce frate, dar trebuie să ne mișcăm. Zic, bine, mișcați-vă, dar fără scor. Dar ce scorul vă mișcă? Ajută la mușchi? Că tu ai spus că pentru mușchi. Vezi că e ceva legat de suflet? Jocurile olimpice la originea lor, vorbim de secolul 7 înaintea noastră, au fost socotite ofrande aduse zeului Olimp. Creștinismul le-a stopat, citiți istoria creștină. Au renăscut și au explodat începând aproximativ cu finalul secolului 19, apoi cu jocurile olimpice din perioada interbelică și ceea ce este în prezent. Ce se mai spune de câte serbări simt că sunt zilele Clujului, că onomastica nu știu cui, că
Astea toate, știți ce sunt? Surogate demonice prin care încearcă să ne câștige inima, să ne ofere ceva, ceva, niscai plăcere. Că omul nu poate trăi fără să slujească, adică omul nu poate trăi fără plăcere. Cine-ți dă gusturile la mâncare? Ce-ți place? Doamne, cercetează-ne! Cunosc unul dintre băieții de la noi care era microbist și bun portar ca sportiv. Și au încercat părinții să le scoată din minte. Cânta și în fanfară. Dar apoi mergeau așa, închiriau câte un teren și cu slujiri la doi stăpâni, nu? Și când l-a cercetat Dumnezeu, îmi spuneau părinții, se scoală la ora 6 și se roagă, fără să-i ceară nimeni asta. A scos din casă tot ce de-a ținea de informații sportive, reviste, ce avea acolo, arhivă. Și deodată l-au chemat și la scolea și spune, vino că avem un meci așa, nu neapărat campionat, așa, ce se jucau ei. Și n-avem portar. Și m-am bucurat când a zis, nu m-am dus. Nu-mi stă minte acolo. Ăștia se trezesc fără portar la jumătate partidă. Nu mă mai pasionează. L-a pasionat cântarea. A intrat apoi să cânte în corul bărbătesc. Și undeva într-o seară la o descoperire a zis, Domnul, eram de față pentru unul de aici. Domnul îi va lua trompeta și va da un toiag. Și nu m-am văzut că Domnul a făcut din el predicator. Și merge în misiune. Are profesia lui, are un cabinet de contabilitate. Dar nu-i ajunge vremea să investească și să se bucure de ceea ce poate să ofere Domnul. Stăpânul te vrea la masa lui. Te vrea în compania lui să te încânte, să te îmbucure. Vei fi prezent la masa înțelepciunii? Sau te va mai păcăli încă nebunia? Să te ducă la stadion, să te mai ducă la un film. Îmi spunea un frate, era vremea, știu eu, cam generație cu mine. A chemat mama, zice, a făcut masă cu toate rudenile, a chemat preotul să mă convingă să mă las de Domnul. Și în discuții cu preotul îi zice, adolescentul ăsta, părinte, eu nu-s bine acum. Știi când slujeam la dumneata în gospodărie că mi-a găsit o dată beat între porci, că era să mănânce urechile? Acum nu-s bine, că nu m-am mai îmbătat de atunci. Preotul a plecat și Dumnezeu a făcut altceva. Din rudenile alea aduse ca să-l întoarcă pe el, Dumnezeu a chemat pe câțiva dintre ei la pocăință. Dar știți care era ispita? Au trecut ani, s-au însurat. Și zice, frate, într-o zi m-au prins vraja, oare ce filme mai rulează la cinema? Ce le-am însurat, om cu serviciu? M-am dus, m-am întârziat, era vechea mea pasiune. Mă întreabă soția, unde ai stat? Ne-a ținut ore suplimentare. Bă, i-am și mințit, dar vreau să văd și serialul următor. Zice, mă duceam în sală pe când se stingă luminile, efectiv să înceapă ca să nu mă zărească cineva. Iar am motivat, am mințit. Zice, odată iar așa furișându-mă în momentul acela, am auzit pe cineva strigând, ce cauți aici, pocăitule? Și am sărit ca ars, am fugit afară. Și când colo nu strigase după mine, doi colegi de clasă, unul pocăit, unul nepocăit, s-au certat și nepocăitul a zis către pocăitul, ce cauți aici? Măi, cum se face că știu ei și nu știm noi? Dar de fapt, ce film, cu ce desnodământ ar putea să-ți dea satisfacție? Ar fi vreo categorie de filme, ceva, o nouă orientare, știu eu, un nou curent în tot ceea ce ține domeniul acesta, care după ce l-ai vizualizat, să-ți ofere așa o împlinire, să ai un somn dulce, așa ca Ieremia după vedenile acelea de noapte. Ce echipă sportivă ar putea să fie favorita ta încât să fie veșnic câștigătoare și să câștige toate trofeele din lume încât
să fii și tu bucuros, că astăzi câștigă, mâine pierd. Ce altă activitate în lumea asta ar putea să fie atât de plăcută sau care ar putea să fie compatibilă cu viața sfântă? Dar ascultați-mă în ce vreme trăim și noi știm asta, 2 Timotei, capitolul 3, scrie aici că în vremea din urmă situația va fi grea, între altele raportat la subiectul nostru, scrie în versetul 4 că oamenii vor fi iubitori mai mult de plăceri decât de Dumnezeu. Dar se începe cu iubitor mai mult de Dumnezeu decât de plăceri, dar cu vremea ești ca și cu vacile lui Faraon, alea slabe mănâncă pe alea grase și tot slabe rămân, că nu-ți dă satisfacție. Și Dumnezeu nu acceptă asta. Feriți-vă de așa ceva. Spunea un biet frate undeva, ți-a venit un predicator, că de aici e slăbiciunea. Și a intrat la noi în casă, pus pe fotoliu, lua telecomanda și dă-i pe Telesport. Un meci, ce mai fost între timp. Că fusese el în misiune mai multe zile și nu la toți pocăiții au putut să fie la zi cu scorurile. Și s-a indignat de asta. Și pe drum spre biserică îi spune, frate, dar la biserică, tu care din meciurile astea care le vizualizați, de altfel secvențe, care îl comentezi? Auzi, bă, eu pot vizualiza un meci și apoi pot predica de unde vrei. Și a mai predicat o vreme, dar după aceea l-au biruit alte plăceri și nu mai este agreat și nu mai poate predica. În timp te vor bate aceste plăceri. Te vei duce tot mai departe. Știu situația unui bărbat bun de slujbă, promițător, tânăr. A zis, frate, mi-am permis niște filme. Așa, acțiune un alt. Am început să înclin spre a admira ceea ce ține de feminitate. Am ajuns până să închiriez filme pornografice să vizualizez. Și nu m-am oprit aici. Și când m-am mai dus altă dată pe acolo, între timp totul se demascase și nu mai era în slujbă. Omule, dar ți-ai dăruit din timpul tău, nu l-a prins mamona? Și-a dăruit viața pentru slujire. În locul unde erau, într-un cartier a unei capitale din Europa, au construit biserică. Adică au închiriat, s-au amenajat. L-au bătut plăcerile. Nu poți sluji la doi stăpâni. Dumnezeu să aibă milă de noi. Să ne cerceteze, să putem spune în final ca David, vă citesc din Psalmul 16, sunt cuvintele lui. De altfel vi l-aș putea da ca exemplu, dragii mei. Dacă e vorba de avere, David a dăruit angro cu tonele și după ce, deși știa ce cantitate trebuie pentru construcția templului, a dăruit în plus. Privința asta nu l-a putut diavolul domina. Nu l-a câștigat nici la idol. Zice în Psalmul 16, idolii se mulțesc, oamenii argă după Dumnezeu străin, dar eu nici măcar nu pun numele lor pe buzele mele. Și face următoarea declarație, versul 2, eu zic, Domnului, tu ești Domnul meu, tu ești singura mea fericire. Sfinții, ăștia sunt partea mea, Domnul e partea mea de moștenire, o moștenire plăcută mi-a căzut la sort. Știți ce spunea David? Un lucru cer de la Domnul și îl doresc? Fierbinte, aș vrea să locuiesc? Valabil și pentru noi? Poate îmi veți spune, frate, noi vrem să te locuim toată viața în casa Domnului, dar acum lasă-ne să mergem acasă. Am pățit asta undeva în Maramureș, așa au fost subiectul, erau acolo mai mulți copii și am încercat să scot din ei virusul ăsta cu desenele animate și pe drum spre casă era vorba tocmai de familia la care am ajuns să servesc masa, zice un băiat de vreo 10 ani către tatălui, zice, tata, m-a convins fratele, nu-s bune desenele animate, dar știi ce rugăminte am, să mai mă las așa să văd unul. Se creează dependență. Da, suntem vulnerabili. O, de s-ar instala o dependență de lucrurile sfinte. Să-ți dorești, nu că putem să tot la casa Domnului, eu mă închei acum în 2-3 minute. Dar când mergi acasă, ca aici se vede. La biserică cântăm aici, ne prinde, aici aveți cântăreți renumiți. Când mergi acasă, cânți?
Când ai tu timp liber, ce te împlinește? Dumnezeu vrea să se coboare în casele noastre, să ne ofere părtășii în jurul unui altar sfânt. Să vezi ce împlinire ai. Spunea o mătușă venită din județul Neamț, undeva în Timiș. Într-o familie a intrat, s-a uitat, femeile au spirit de observare. Și da, voi n-aveți televizor. Atâția copii, cum îi creșteți fără televizor? De seară ce faceți? Și zic, mătușă, de seară ești la noi, vedea ce o face. Și când ne-am adunat, 15 copii, orchestră, în toată regulă, cântăreți așa, nativ unii, și când au început să cânte și cu instrumente, a început mătușa să plângă și a zis, da, la voi e mai fain ca la televizor. E mult mai fain. Și asta de fiecare dată, că se prezintă cel mai frumos dintre oameni. Și dacă mai dă Domnul și vreo vedenie, și dacă ne cercetează prin Duhul Sfânt și mai face și vreo minune, bă, nu mai ai nevoie de scamatorii la televizor. Astea sunt așa, adacadabra. Dar ce face Dumnezeu e viu! Numele Lui să fie binecuvântat. Nu uitați, dragii mei, scrie aici și cu asta am încheiat, că înșelăciunea bogățiilor și poftele altor lucruri înneacă dorința după Dumnezeu și pasiunile sfinte. Și mai este ceva acolo. Grijile lumii. Asta e bonus. Dacă slujești la diavolul, îți dă bonus griji. Că deși ai, te tem că pică piața. Deși vrei să guși plăceri, totu-i fata Morgana. Se mută senzația. Dar și Dumnezeu îți dă bonus. Dacă te încrezi în El și dacă te bucuri cu El, te scapă de griji. Și nici bonusul ăsta nu-i de neglijat. O spus Domnul, dacă doriți împărăția, fiți liniștiți că ce alte lucruri se dau pe deasupra. Cu Domnul n-ai stres, n-ai frământare și stai să vă spun că aici avem noi o cântare, dacă o clipă cu El eu, uimire, ce va fi? În veșnicii, Doamne, vrem să avem parte de bucuriile eternității. În final mi-a rămas doar să vă mulțumesc că știu că în vremea asta vă rugați pentru noi. Trecem printr-o școală sfântă ca să ne pocăim cu adevăratele și să experimentăm părtășie cu Domnul. Dumnezeu să vă răsplătească pentru rugăciuni, să vă dăruiască bucurii și părtășii sfinte și să vă poarte de grijă ca să nu mai aveți dumneavoastră nicio grijă. Slăvit să fie Domnul!